Ce îi strângi șurubul ăsta? Oh, cum rupt aici șurubul? Mai ajuns în oraș. Cam așa arată bicicleta după o tură corectă de releu. Aici nu mai zic eu, praf. Na. Da, merge, a fost fain. Overtake. Cum suntem pe releu? Nu prea înghețat. Păi eu l-aud, dar am mâncat noroi. Oho! Ups! Am dat un pic ca nose. Oh! Mamă, ce... Așa m-am dus și eu, dar mie nu mi s-a dus roata. Uite, de asta-i nașpa și am fost avariare, că muri. Oh, no! O zi foarte nasoală de dat. Nu prea mă înțeleg eu bine cu podul ăsta, dar asta nu am ce face. Eu. Numai aici noroi. A dat flet. Ce s-a dus? Nu recomand să meargă nimeni pe... Ba da. Bă, da. Ba, piciorul. Bună, Bondei. Mare în acțiune. Mamă! Bă, am dat ceva! Uite, aici sau plecați? Că merem până la D7 să facem o inspecție. Merem până la D7 să facem o inspecție. O inspecție! Să vedem dacă e posibil de da sau nu. Bă, ăla te aruncă mai ok ca podul, sincer. Ah. A meu. Bagă în rucsac. Mi-a fugit un pic înainte de curbă. Opa. Bine. Stai așa. Bun. Au, ochiul. N-am destulă viteză, nu-mi place. Prima dată când am dat la el ăsta. Mai dai niște pedale și Exact. să nu frânezi, nu știu. Îi dai două pedale, de pare aș frâna. Eu mi-am viteză mai de sus doar să sară noroiul. Bă, băieți, nu-i prea, nu e așa mișto azi de dat. Arte mult noroi și pe papuși și peste tot. Cer că suntem acum deasupra lăsare 7. Încercăm măcar să dăm dubla dinainte. Ai noroiul ăsta. Nu îi dai? Eu
Tu îl dai direct? Ce că vedem ce putem face. Mă, ce greu e, mă. Nu prea avem aderență absolut deloc. Nu, nicio șansă. Nu, nicio șansă cu presiunea asta. Aha, a sărit. Bine, tu? Mamă, n-au fi atent urcare. Român inteligent. Ce crăcel mi s-a pus. N-au fiți atenți acum, agresiv downhill racer în acțiune. Normal ar trebui să-mi iau ochelarii, dar Milene. Stai chill. Bă, stai chill. Dorian Popa în acțiune. Și oare se uită oamenii, oare ce s-a întâmplat acolo de desfrunzele duse? Știi cum o să se facă ăștia până jos? Lentilă gri. Mamă, zici că am dat contrastul în blană. Știi cum se vede? Ești portocală. La mine se de fix invers. Eu văd negru. Dar Marian, la tine la bali tot tipul invers. La mine e portocaliu. Eu-ți văd hanoracul. Eu-ți văd hanoracul mai repede. Pornite filmarea, bă. Hai, pornite. Ok. Coborâm. Dar ce curat e bicicleta mea. Nu mi se pare. Am jucat în ceva? Mă duc eu? Hai. Am scăpat aici. Ușor. Ușor. Mamă. Foai de capul meu. Mamă! Wow! Foarte mult noroi. Pare că avea. Bun,
service. Ce ești, băi, strângi turbul ăsta? 12 newtoni. 12 newtoni. Băi, numai bine. Bă, ce e asta? Bă, da. Să-mi bag. Eu știu ce zici, dar... Ce e asta? Nu spune că trebuie să ții contra că nu... Dar nu știu, că n-are pe cealaltă parte filet. Nu mă bag în rup. Ah, nu, e ok. Numai la mea nu pot să strâng nimic, din păcate. Și Adică, alea de jos sunt la fel. ok. Care? Gen, mai am aici. Și pe partea rotă. Acolo n-ai cum. Zici? Bă, nu ai cum. N-ai cum. Stai așa că... Te dai faci jos și ca la mine. Ai Eu. eu popa. Cred că. Păi dă un pic de acasă. Stai un pic. Bă, te n-ai... Taci așa că e... Trăiască imbusul ăsta. E situație Nu, e ok intensă. ăsta. Da? E ok ăsta. Bă, poți să-mi pun puțin. Da, da să nu-i zbiri. Păi și atunci... Atunci e ăla de la șoc. Păi... Sau? Are careva mănuși. Nu trebuie? Parcă se strânge, dar nu dau seama. Parcă. Mai vezi acum dacă mai Ia bate. uite acum cum e. E bine, bă, n-are joc bascul, are rota. Rota are, bă. Ai pentru scos cauciucul. Nu. Sau are vieră? Ba, stai. Îți dă plastic furate de la unul. Nu, furate, glumeam. Mamă, dar presiunea asta ce zice? Un one hand turbat? Dăm un one hand turbat? Un one hand turbat? Ma, I think I hit my balls. Hai că mai ajut eu. Curge apă din papuc. Dă asta repede. De repede. Hai spun. Lasă-mă un pic. Aveți datorie de la mine 83 de euro. Hai, spală-ți. Eu mai trebuie să-mi dau la transmisie. N-am dat deloc la transmisie. Mai dau murele. Ha, mă, că se nu s-a oprit. Nuntă. Așa mă duc la nuntă. Oh, hai! Mamă, ce era să mă duc. Opa, pompieri în stânga. Opa! Incendiu. Ceva. Nu sunt mordă.